În acest clip vom vedea cum se vizualizează și restaurează resursele și directoarele șterse din organizator. Pentru a vizualiza resursele șterse, se apasă în partea stângă a ecranului butonul Erased. Sunt afișate fișierele și directoarele șterse și care pot fi restaurate. Pentru restaurare se marchează resursa sau resursele dorite și se apasă butonul Restore. Avem confirmarea faptului că resursele au fost restaurate. Dacă un director a fost șters împreună cu conținutul său, cum este exemplul aici, prin restaurarea directorului se restaurează și conținutul acestuia. Resursele se restaurează în directorul din care au fost șterse. Dacă se restaurează o resursă care a fost ștearsă dintr-un director care la rândul său a fost șters ulterior, resursa se restaurează în rădăcina principală a organizatorului. Iată un astfel de exemplu. Ștergem resursa hartă. După care ștergem directorul pe care aceasta îl conține. Mergem să vizualizăm resursele șterse și restaurăm resursa hartă. Observați că apare în rădăcina principală a organizatorului. Tot în lista resurselor șterse se poate face și ștergerea definitivă a acestora cu ajutorul butonului Permanent Delete. După folosirea acestui buton, resursele nu mai pot fi restaurate și avem un mesaj de avertisment în acest sens.